Ca să slăbești, trebuie să fii în deficit caloric, dar nu e obligatoriu să înregistrezi într-o aplicație fiecare cireașă mâncată. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video vreau să-ți explic ce trebuie să faci ca să slăbești, fără să te chinui cu număratul caloriilor. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Pe de o parte, sistemul de numărat calorii și macronutrienți poate fi de ajutor când vrei să scazi în greutate. A fi conștient de caloriile consumate la o masă te poate face să estimezi mai bine porția necesară, mai ales dacă ții dietă, dar nu reușești să slăbești. S-ar putea să-ți dai seama că subestimai numărul de calorii dintr-un pumn de nuci, de exemplu. Pe de altă parte, a mânca în funcție de un anumit număr prestabilit de calorii, neținând cont de semnalele propriului corp cu privire la foame și sațietate, îți poate deteriora relația cu hrana. În special, persoanele care suferă sau au suferit de tulburări ale comportamentului alimentar pot fi afectate negativ de număratul caloriilor. Unele studii au evidențiat legătura dintre utilizarea aplicațiilor de numărat calorii și simptomatologia tulburărilor alimentare. De asemenea, riști să pierzi din vedere valoarea nutritivă a alimentelor, în ideea că 100 de calorii de prăjitură și 100 de calorii de iaurt sunt adunate până la urmă la fel. Și ce faci când ești în vacanță, într-o vizită, la restaurant sau pur și simplu nu te împaci cu ideea de a număra calorii, dar totuși vrei să dai jos câteva kilograme? Iată ce îți recomand ca să slăbești fără să te preocupe prea mult caloriile. Consumă mai multe legume. Majoritatea legumelor au puține calorii, dar sunt bogate în nutrienți, fibre și apă, astfel că îți dau o senzație mare de sațietate. Obișnuiește-te să mănânci legume la cât mai multe mese, fie că le alegi în formă crudă, gătite la grătar sau la cuptor. De exemplu, începe prin a umple jumătate din farfurie cu legume, păstăi, morcov, roșii, castraveți, varză, conopidă. Variază și introdu în meniu legume pe care poate nu le mâncai în mod obișnuit pentru a nu te plictisi de aceleași produse. Include proteine la fiecare masă. Proteinele nu înseamnă doar carne, ci și ouă, pește, iaurt, lapte, brânzeturi, fasole, năuți, soia, arahide. Dietele cu un conținut bogat de proteine, adică 1,2-1,6 grame de proteine pe kilogram corp, care includ 25-30 de grame de proteine la o masă, contribuie la mai bună gestionare a greutății corporale și reduc factorii de risc cardiometabolici. În plus, proteinele cresc gradul de sațietate și reduc foamea. Un studiu a descoperit că persoanele care și-au luat 30% din caloriile zilnice din proteine au scăzut automat consumul caloric cu 440 de kilocalorii pe zi. Asta nu înseamnă că grăsimile și carbohidrații nu sunt necesari, ci că o creștere ușoară a cantității de proteine poate fi în favoarea ta la slăbit. Folosește metode light de preparare a alimentelor. Evită să consumi alimente prăjite în baie de ulei și alege metode de preparare mai prietenoase cu nutrienții și stomacul, cum ar fi la abur, fierbere sau coacere. De asemenea, nu pune ulei direct din sticlă în salată, ci folosește o linguriță ca să ai o măsură mai bună. O altă variantă este să folosești ulei dintr-un recipient cu pulverizator. Gătește mai des acasă. Studiile au arătat că gătitul frecvent acasă este asociat cu o alimentație mai sănătoasă în general, indiferent dacă se urmărește sau nu slăbitul. Gătitul acasă îți permite să pornești de la ingrediente de bază simple, alese de tine. Știi exact ce pui în mâncare și poți evita alimentele semi-preparate cu un conținut foarte mare de sare și grăsimi sau supele instant, sosurile, dressingurile. Mănâncă atunci când îți e foame, nu ca răspuns la emoții. Adesea mâncăm prea mult ca răspuns la plictiseală, anxietate, tristețe sau oboseală, nu pentru că ne este cu adevărat foame. Învață să faci diferența dintre foamea fizică și cea emoțională. Foamea fizică se simte în stomac, apare treptat și îți dă senzația că ai mânca orice. Foamea emoțională se manifestă brusc, ca o urgență, la nivel mental. Ai o preferință pentru un anumit aliment, gust sau textură și ți-e greu să te oprești din mâncat. Concentrează-te la ceea ce mănânci. Lasă deoparte gadgeturile și tehnologia în timpul meselor. Mestecă bine și oprește-te din când în când din mâncate. Admiră alimentele din fața ta, miroasele, simte cu atenție texturile și aromele. Mâncatul conștient te va face să-ți dai seama mai ușor când te-ai săturat și nu vei mai simți nevoia să mănânci tot din farfurie. Hidratează-te! De preferință cu apă infuzată cu fructe sau ceaiuri din plante. Da, contează și lichidele luate din supe, ciorbe, lapte, legume, însă nu neglija apa, cea de toate zilele. Adesea suntem tentați să mâncăm ceva chiar ca răspuns la sete, în loc să bem direct apă, care poate juca un rol important în slăbit. Adoptă un stil de viață activ. Nu e o surpriză că mișcarea accelerează slăbitul. Pe lângă mers la sală, alergat, înot, bicicletă, ore de aerobic,
Poți avea un stil de viață activ dacă profiți de orice ocazie să mai faci câțiva pași. Ieși la o plimbare, alege de fiecare dată scările în loc de lift, dansează, mergi pe jos la serviciu sau la magazine, coboară mai devreme din autobuz, parchează mașina mai departe de locul unde ai treabă. Odihnește-te bine. Studiile arată o legătură între somnul insuficient, sub 7 ore pe noapte la adulți, și obezitate. Persoanele obosite care nu dorm bine au tendința să mănânce mai mult și să prefere alimentele bogate în grăsimi și carbohidrați. Au loc inclusiv dezechilibre la nivelul hormonilor responsabili cu senzația de foame și sațietate, grelina și leptina, care îți îngreunează încercările de a slăbi. Așadar, acordă atenție somnului și consideră-l ca parte din dietă. Dacă toate acestea nu dau rezultate, mergi la un nutriționist. Un medic sau nutriționist îți va oferi soluții personalizate de slăbit ca să nu fie nevoie să-ți bați capul cu caloriile sau dietele aberante. Vei învăța să faci alegeri sănătoase pe termen lung nu doar pentru slăbit, ci și pentru o stare generală de sănătate și vitalitate. Eu te aștept la Centrul Superfit în București sau online pentru a te ajuta să faci transformarea pe care ți-o dorești. Până atunci, abonează-te la canalul Superfit și urmărește-ne!